momentul acela când ai nevoie de o cafea bună ca să începi ziua cu dreptul? Magnifica S este aici exact pentru asta. Hai să vedem cum funcționează. Espresorul este echipat cu o râșniță integrată din oțel inoxidabil cu 13 setări de râșnire și îți oferă posibilitatea de a folosi cafea premăcinată. Rezervorul generos de apă permite prepararea mai multor cafele fără reumplere frecventă. Cu ajutorul butonului selector poți personaliza intensitatea cafelei, iar apoi, printr-o simplă apăsare, îți prepari rapid un espresso aromat. Prin reglarea distribuitorului poți folosi pahare mai mari și îți poți prepara cu ușurință o cafea simplă, exact pe gustul tău. Magnifica S îți oferă posibilitatea de a prepara 2 espresso simultan atunci când vrei să împarți cu cineva drag. Îți poți pregăti cu ușurință un cappuccino delicios, pornind de la espressoul preferat, iar bagheta pentru sfumarea laptelui îți permite să obții rapid o sfumă cremoasă, perfectă pentru un cappuccino sau latte. Textura fină completează fiecare băutură și îți oferă o adevărată experiență de cafenea chiar la tine acasă. Bagheta de abur poate fi folosită și pentru apă fierbinte, perfectă pentru ceaiuri sau infuzii rapide. La pornirea și oprirea espresorului se realizează procesul de autocurățare, iar componentele detașabile se pot curăța în mașina de spălat vase. Periodic, infuzorul trebuie curățat, iar procesul este unul simplu și rapid, acesta putând fi spălat direct la chiuvetă, doar cu apă curată, fără detergenți. Savurează cafeaua exact așa cum îți place, cu DeLonghi Magnifica S.